Bună ziua! Cea mai importantă parte a vânzării dragostei, a practicării celei mai vechi meserii din lume, este oprobiul public. Este imaginea negativă pe care o astfel de femeie și-o face și care nu va fi prea curând îmbunătățită și probabil că fiecare dintre doamne știe despre anumite persoane care practică așa ceva și cum sunt văzute în comunitate. Dar, dincolo de asta și pe baza unei astfel de imagini care s-a făcut mai negativă decât e cazul să fie, persoanele care practică așa ceva riscă foarte, foarte mult întâlnirea cu sadicii moderați pe de-o parte și cel mai rău cu ăia ucigași, ălora care le place să ucidă femeile. Pentru că Jack Spitecătorul, cel mai cunoscut caz de sadism ucigaș, a ucis astfel de persoane care practicau o astfel de meserie. Și dacă vă uitați prin jurnalele sau prin experiența unor astfel de persoane care practică o astfel de meserie, o să vedeți cicatrice de la întâlnirea cu astfel de sadici, pentru că, din păcate, civilizația asta aduce și această satisfacție de neînțeles pentru noi, omul simplu, de a face femeia să sufere fizic. Asta e o satisfacție sexuală pentru unii. Și, încă o dată zic, satisfacția asta dusă la maxim este însuși sadismul ucigaș, care nu s-a studiat suficient în manualele de psihopatologie, în tratatele de psihopatologie. Deci iată că ăsta este un risc imens pe care cine vrea să facă sau cine face așa ceva, mai mult sau mai puțin asumat, și îl asumă. Deci ar fi bine să studiați experiența altor persoane care la un moment dat au scris și ele niște jurnale sau chiar au făcut teorii, că o bună parte din feminism este constituit din astfel de persoane. Deci iată, asta este a treia parte negativă a practicării celei mai vechi meserii din lume, pe lângă cele două pe care le-am spus în videourile anterioare, respectiv lipsa unui anumit moment important în relațiile intime sau, pentru femeile ninfomaniace, un anumit disconfort psihic după ce au astfel de raporturi intime. O zi faină!